Când în anul întâi de facultate am deschis împreună cu alți temerari o firmă de consultanță și asistență pentru investitori, mulți mă priveau ca un fel de E.T., celebrul extraterestru drăguț al lui Spielberg. Între timp am mai organizat și două business forumuri și am terminat, ca orice extraterestru conștiincios, și facultatea de bănci și burse de valori. Acum am un nou proiect demn de o planetă mai bună. Vreau să învăț pe oameni să digere informația, să treacă de comunul, e adevărat pentru că s-a spus la televizor, să vadă dincolo de aparențe. Culmea e că s-ar putea să și reușesc. Publica TV m-a înțeles perfect. Ce nu înțeleg cei de aici e cum se împacă marile mele idei de viitor cu pasiunile mele învechite. Cărțile de anticariat, mărțișoarele și croșetatul bluzelor. Ei, uite că se împacă. Și l-am depășit chiar și pe E.T. El nu știe să pronunțe ca mine, spune ce gândești.